Hello, hello! Bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. În acest video ți-am pregătit etalarea zilnică pentru joi 20 mai. Și acum hai să vedem pentru această zi de joi 20 mai, în care avem parte de aspectul de trigon între Venus și Saturn, o conversație plăcută, armonioasă între micul benefic și marele malefic și totodată ultima zi în care soarele tranzitează zodia Taurului, pentru că în cursul serii soarele se mută în zodia Gemenilor, unde se alătură planetei Mercur și Venus, care sunt deja în Gemeni de la începutul lunii mai. Aceasta va fi ultima zi în care o să folosim acest set de cărți de tarot, pentru că se schimbă complet energia zodiacală, energia astrologică. O să schimbăm și noi setul de cărți de tarot folosit în etalarea zilnică. Bun, și acum să vedem pentru joi 20 mai ce mesaje putem să scoatem de la cărțile de tarot, pe partea de dragoste, sănătate, bani, carieră, situație financiară. Foarte interesant. În primul rând, pe partea de dragoste avem pajul de bâte, pajul de inspirații. Carte foarte interesantă, o carte plină de pasiune, plină de dorință, plină de atracție și magnetism. O energie foarte bună pentru cei care sunteți deja în relații de lungă durată, pentru că această carte e ca o petardă în relația voastră care reaprinde flacăra pasiunii între cei doi parteneri. Pentru cei care vreți să începeți o relație astăzi sau cunoașteți pe cineva astăzi, fiți foarte atenți la acest paș de bâte, pentru că vine cu o energie foarte volatilă, vine cu foarte multă atracție și magnetism, dar nu este capabil să susțină acest nivel de atracție, acest nivel de energie pe termen lung. Trebuie aici să fiți conștienți că toată această atracție, magnetism, pasiune foarte ridicată este doar o chestiune de moment. Și sub influența tranzitelor astrologice ale zilei de joi, trigonul dintre Venus și Saturn, precum și schimbarea de energie a semnului zodiacal pe care soarele îl tranzitează, pun paie pe focul acestei pasiuni, dar pe termen lung nu cred că poate să fie susținut. Da, e o zi minunată să profitați de această energie, să vă bucurați de această experiență, dar nu vă așteptați ca mâine, poi mâine, răspoi mâine să se continue în același ton. Pentru că aici lucrurile sunt atât de explozive, atât de pasionale, atât de ieșite din comun, sunt ca în filme, ca în povești. Realitatea zilnică, cotidiană, nu are cum să fie mereu ca la Hollywood. Profitați de această energie atâta timp cât e în aer, atâta timp cât apare, dar fiți realiști și înțelegeți că e doar un moment, e un moment frumos, poate să fie o amintire superbă, dar nu vă așteptați să aveți parte de așa ceva, de acest gen de experiențe, de acest gen de atracție și de pasiune zi de zi, pentru că este imposibil. Pe partea de sănătate avem aici regina de emoții, regina de cupe. E foarte important astăzi să beți suficiente lichide, apă, sucuri, supe, ciorbe, toate acestea o să vă ajute să mențineți echilibru în organismul vostru. Pentru cei care puteți, ar fi indicat astăzi să faceți o plimbare pe malul mării, al oceanului, pe malul unui lac sau a unui râu, pentru că în acest fel o să reușiți să vă eliberați de o grămadă de tensiune, de energie nervoasă, de griji, probleme pe care le acumulați de-a lungul zilei. Și dacă nu apucați să faceți acest lucru astăzi, măcar spre finalul zilei, o baie fierbinte sau un duș fierbinte ar fi foarte, foarte indicate. Dacă suferiți de migrene, de dureri de cap, înainte să începeți să luați pastile,
Întrebați-vă dacă ați băut suficientă apă în ziua respectivă, pentru că adeseori durerile de cap sunt cauzate de deshidratare. Per total, energia pe partea de sănătate este una destul de bună, nu văd probleme mari. Regina de cupe este o regină favorabilă, este o regină care vrea să aducă echilibru emoțional în viața voastră. Prin urmare, dacă aveți anumite probleme de sănătate astăzi, niște probleme care se manifestă fizic, căutați cauza și la nivel emoțional, pentru că acolo s-ar putea să fie niște probleme sentimentale, emoționale, care nu au fost tratate la momentul potrivit, pe care le ignorați sau pe care le tot amânați și care se pot manifesta fizic, fie prin migrene, dureri de cap, prin erupții, prin iritații, prin tot felul de manifestări fizice a unor emoții, sentimente reprimate, a unor lucruri pe care le tot ascundeți sau amânați. Pe partea de afaceri, bani și carieră, avem aici 4 de materiale, 4 de monede, o carte care ne vorbește despre inflexibilitate. Atâta timp cât soarele este încă în zodia Taurului, acest 4 de monede nu este chiar atât de negativ, pentru că Taurul oricum este o zodie de pământ, este o zodie fixă, care nu prea își asumă riscuri, care ține cu dinții de lucrurile pe care le are, pe care le posedă, pe care le deține. Dar fiți foarte atenți, pentru că în cursul serii, soarele se va muta în zodia Gemeni. Și dacă o să continuați și mâine cu această energie de încăpățânare, de refuz de a vă asuma anumite riscuri, refuz de a vedea lucrurile și prin altă perspectivă, refuz de a accepta că există metode mai eficiente de a face anumite lucruri, o să aveți foarte mult de pierdut. Dacă țineți aici cu dinții de o viziune învechită din trecut, de felul în care vă făceați jobul în urmă cu câțiva ani, de felul în care se desfășurau lucrurile într-o anumită industrie sau într-un anumit domeniu în trecut. Dacă nu faceți pasul către viitor, către digitalizare, către optimizare, către lumea viitorului, o să aveți de pierdut, o să aveți de suferit. 4 de monede nu vă cere să restructurați complet structura voastră financiară, portofoliul vostru financiar, modul în care lucrați, domeniul în care activați. Nu, 4 de monede vă cere doar să fiți mai flexibili, mai deschiși la idei noi, la concepte noi, la oportunități noi. Pentru că dacă nu o să faceți asta, o să ratați o grămadă de ocazii în viața voastră profesională și pentru stabilitatea voastră financiară. Și înainte să finalizăm această etalare, vreau să vă scot și un card de înțelepciune, un mesaj frumos de la aceste cărți oracol, un mesaj suplimentar pentru această zi de joi, ultima zi în care soarele mai este în zodia Taurului, pentru că în cursul serii se mută în Gemeni. Hai să vedem mesajul de la cărțile oracol pentru această zi este următorul. Sunt îndeajuns de bun. Nu sunt limitat de convingerile vechi și limitative ale familiei mele sau ale societății. Exact ce vă spuneam aici. Nu vă lăsați limitați nici de convingerile, de ideile sau de gândurile altor persoane, nici de convingerile, ideile și gândurile voastre. Deschideți-vă către noi orizonturi, deschideți-vă către noi oportunități. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem și mâine cu un nou set de cărți de tarot pentru a scoate mesajele zilei. Pa, pa!